Link-ul. Trimiteți link-ul că din donațiile de la copii ăștia. Și comanda, vă rog, și după aia... Dar să nu ne repetați adresa că e confidențială, da? Carnivor mare pupos cu porumb, extravaganța mare pupos, clasică mare pupos, rustic mare pupos, 4 sosuri garden, 4 sosuri salsa. 1 hour later. Hai că ne mai trimite la pizza. Alo, da. V-a fost respins cardul. Zi. Ce? Zi, mă. E nebună la de sună pe tine, coi. Ce a făcut? E nebună la de sună pe tine. Adevărat? Hai mă, închide, dă-l în morți, al. Ai revenit, băga mea și pula în familia ta, te-au luat ăștia 2 luni de zile. Hai mă, închide-l, dă-l în morți lui de la tată. Ia, trebuie să vorbesc cu el, cu Nu vorbi cu aia, cu el, cu aia, că-ți trimite adresă, îți trimite alea la Rahova acolo. Nu vorbi cu aia, dă-l în morți lui de Termină fără numărul coi. Deci, băi, poate schimbă comanda la ăștia, ești nebun, poate face vreo de-aia nebun. A sunat la ăia la comandă, să dau numărul de telefon. Sună repede la aia, la Jerry și zile. Vezi că a sunat la Jerry, să dau numărul de telefon de la ei. și prost, Băi, exact după ce păsa capul. Păi și cum era numărul de telefon de la Jerry? Numărul dinainte al numărul ăla. Păi au voie să dea așa. Păi nu, dar s-o fi dat Sunt drept proști, mă, în pula aia, sună-mă cu aia și zile. S-a dat drept el, cum a venit. 100% că i-a dat numărul de telefon, dar nu se știe adresa, nu se știe nici. Hai. Alo! Cum e, mă, ce te Oprește-mă ăla, lasă-mă pe sus să mă. Dar cum să-mi dea cu ei numărul public? Cine ți-a dat numărul? Păi ăștia mi-au dat numărul, cum să Cine ți-a dat? De la Jerry, mă, ăla s-a sunat și s-a dat drept ăla, coaie, gen. S-a dat drept el, că nu mai am baterie pe numărul ăla cum ar veni, știi? Mai... Ce zici, Au auzit comanda! Mamă, îi mâncăm David! Îi dau în judecată să mor. Îi mâncăm David! Să mor de mine, dau în Îi judecată. mâncăm David! Oprește că îi mâncăm David, băga mea și pula morților să-mi bag! Că așa mi-a luat și mie adresa Îi dau în complet. judecată, să mor dacă tine îi dau în judecată. Îi mâncăm David, băga mea și pula morților! Știa comanda atât. Știa mamă, îi mâncăm David, Da, știa mâncați. comanda Gata, și nu mai așa, dăm în judecată cu aia, și ce? Mult nu-i dau. Eu sunt procesoman, gata. Eu sunt procesoman, mă, gata, îi dau Băi, dar nu e normal. că la fel mi-a făcut și mie cu aia. Dar nu mai Dă-ți răspunde numărul asta de odată telefon. să plece. Dar nu jura, să nu jura. Închide-mă, oacere, băga mea și pula în gura ta cu aia. Eu am rămas cu astea care... Ce mă, prostule? Păi cum e posibil să-mi ia numărul de telefon? Da, mă, o fi zis că nu are bateria numărul ăsta, nu dar ceva și pe ce număr a fost făcută comanda? Ce? Da, mă, două de secunde. N-avea, mă, de acolo la luat cu Așa aia. a făcut și la De acolo la luat. Alo, bună ziua, vreau să vorbesc cu o doamnă, că am vorbit mai devreme cu o doamnă. Legat de o comandă, da. De ce se aude așa încet? Da, dar nu vreau să vorbesc cu dumneavoastră, vreau să vorbesc cu o Vorbește-mă colegă. cu el, vorbește. Că mi-a dat numărul de telefon unui tulburat mental. Mi-a dat numărul de telefon și o să vă dau în judecată pentru GDPR. Că nu e prima oară când mi se întâmplă. Să spuneți mie ce s-a întâmplat, vă rog, că nu am cum să o fac legătură. Nu știu cu ce coleg ați vorbit. Păi cu colega cu care am vorbit, aveți numărul meu de telefon, da? Vedeți numărul, da? Am mai sunat odată și am vorbit cu o colegă. Faceți-mi legătura cu colega aia. Și vreau să vorbesc și cu managerul. Nu mai v-ați ales cu proces. Deci v-ați ales cu proces în seara asta, la revedere. Hai, dați-mi numărul lui colega aia, vă rog. Faceți-mi legătura cu ea. Vedeți după ce număr am sunat? Fiți la fel, mi-a făcut mie și a dat adresa completă cu aia. N-avea de unde să aibă numărul ăsta, ești nebun? N-are voie, pe bază de ce? Bine că n-ai dat adresa de aici acum ar veni. Care dată când comandă pizza de 30 Hai că n-am dat dacă e. Păi știam cu aia, știam. Ce? Să zică ce? A zis comanda de la pizza, am comandat 4 pizze, dați-mi adresa. Pizza, pe nu pe numărul ăsta, pe ce număr? Nu mai am baterie pe numărul ăla. Mai spuneți o dată. Găsește Exact așa a făcut cu aia, ești nebun. Pune și mie numărul ăla că Mă nu mai am întreabă ea, baterie. ați sunat de pe alt număr? Păi nu mai știu, ați sunat de pe numărul cu tare și zice număr. Da, Vezi că fac de asta. așa faci. Să reduci mental cu aia, că așa mi-a făcut și aia de la Gambinos și mi-a dat adresa completă cu aia. Mulțumim pentru așteptare. Rămâi pe fir. Un operator va N-ai ce, măi, mâncăm de vie, ești nebun, băga mea și pula în rasa lor, că la fel mi-a dat și mie ea. Alo, bună seara. Nu, ia e. Bună seara, ce faceți? Sunt directoarea din call center. Spuneți, vă rog, cu ce vă pot ajuta? Păi cu ce mă puteți ajuta? În primul rând, a dat o colegă de-a dumneavoastră, de la call center, mi-a dat numărul unui tulburat mental
Ia ziceți ce comandă mai am eu pe numărul ăsta, doamnă? Imediat vă zic eu. Să nu dați adresa, vă rog. Vă zic doar data când s-a plasat comanda. Ce dată? Nu, ziceți-mi ce comandă mai am, ce produse. Ai plătit comanda, nu? Da. Ce? Aveți comanda de acum pe care ați plasat-o. Comanda de acum când? Ați plasat o comandă, ați sunat la ora 10 și 29 de minute pentru plasarea unei comenzi. Ok, bun. Ia spuneți. Da. Vă zic adresa? Nu adresa, ziceți-mi produsele. Încă o dată vă rog că n-am înțeles. Ziceți-mi produsele, nu adresa. Carnivor mare, blat pufos cu topping de porumb. Extravaganță mare pufoasă, clasic mare pufoasă, rustic mare pufoasă, 4 sosuri garden, 4 sosuri salsa, 4 sosuri pizza, 4 sosuri barbecue, o cola la 2 litri, o Fanta, o cola zero și un Sprite. Bun. Pot să vorbesc cu doamna care i-am dat comanda asta? Că nu cred că sunteți dumneavoastră. Că a sunat cineva după. Deci șefa de tură, da? A sunat cineva după și a repetat comanda asta și fata aia i-a dat numărul de telefon. De ce i-a dat numărul meu de telefon? Că a sunat cineva de pe alt număr și a repetat comanda și i-a dat numărul de telefon. Posibil și adresa. Eu stau un pic grea rău de tot. De ce i-a dat numărul de telefon? Că numărul meu nu e public. Aștept. Așteptați un moment, vă rog, da? Aștept un moment. Întrebați-o. Oricum sigur n-a sunat-o pe aia, a sunat-o pe alta, știi? Da. Și doar a verificat ăsta și... Dar oricum, oricine a fi sunat nu trebuia să dea. Da, normal. Bă, frate, vorbești doar cu numărul de pe care s-a dat. Stai să aprins steluța asta. Alo! Vă aud. Îmi puteți spune numărul de telefon al persoanei care a sunat Da, da, stați că pot să vă spun. Ia arată-mă. ca să văd dacă există vreun apel. De asta vi cer. 0767 Da, 291 291, da. 369. Lasă-mă că ăsta are apelurile blocate Deci cu aia. această persoană ar fi revenit după ce dumneavoastră ați plasat. Da, după ce am dat eu comanda, da. Așa, și a întrebat, a zis că a dat o comandă pe adresa pe care... Nu, n-a dat nicio comandă. A repetat comanda, ia uite. A întrebat și i-a dat o colegă de-a dumneavoastră, cineva din call center, i-a dat numărul meu. A repetat comanda și i-a dat numărul meu. Și mi s-a întâmplat și mai grav în trecut când i-a dat și adresa, nu doar numărul meu. Au venit bețivii să moară familia mea, 10 sticle de vin și 5 sticle de cola. Ce ați făcut? Că... Ascultați apelul cu persoana, ați găsit apelul? Păi nu l-am găsit, vreau să-l caut, să văd dacă e... Păi ia, căutați-l de față cu mine, căutați-l de față cu mine și ziceți-mi dacă găsiți un apel de pe numărul ăla. Ok, așteptați un moment. Aștept, nu mă grăbesc. Ascultăm apelul împreună, da? Haideți să ascultăm împreună. Hai să-l ascultăm. Ok, vă sun eu imediat. Sunați-mă, vă rog frumos. Pe numărul ăsta cu 653, Stați așa, doamnă, 2 de ăsta secunde. vă sun. A, pe ăsta, Da, să nu-l dați, să nu-l dați. Să nu dați numărul, să nu dați adresa, da? Să nu dați nimic când vorbiți, că... Ok. Vă sun tot pe dumneavoastră. Tot pe dumneavoastră, da. Ok, hai. Vă așteptăm să rămână. Clar, ești nebun? A dat aia numărul de telefon să moară, mă. Atâta ia mă numărul de E de telefon. mă judecă. Păi noi cu ei, ce pula mea, suntem în 2022, ești nebun? Dă-o și pe... Da, mă, Ia ce și de pe pe- tata ei dă-n coșciu cu ei, ești prost? Măcar de la Ia stai, mă. Marian de Dumneavoastră. mâncați și pula. Ia. Dați subscribe la Stress Alo. Computers. Hai. M-auziți? Vă aud perfect. Numai un moment, vă rog, vă sun imediat apelul. Sigur. Dă-mă mai tare că nu Să nu repetați adresa, vă rog. Un moment. Deci persoana de pe numărul pe care mi l-ați dat dumneavoastră Da. Da, știu. la 2239. Ok. Vă pun apelul acum. Vă rog. Alo, bună seara. Neagu Mare, pe telefon. Auziți? Nu. Am primit și eu SMS-ul ca să plătesc colicul. Am făcut o comandă de 340 mă tocat formă de fost, cu porumb, o extravaganță mare cu plastic mare cu fost, un rustic mare cu fost, am la 4 sosuri gaz, am 4 sosuri picante, și am la 4 sosuri dulci, 4 sosuri barbecue. Îmi puteți spune dacă am făcut asta?
Nu, dă-mă adres, nu contează, mă, că oricum nu e adresa de aici, ești prost? Are două numere. Azi. Era bărbatul. Da, mă, vorbise cu bărbatul ăla. Să te pui pe pământ în urmă. Nu s-a trimis? Nu s-a. Acum s-a trimis, aștept să facă plata. Pe mie mi apare aici link-ul, deci am dat Facebook, dar nu... Ce tăiați, mă? Nu se conectează seara. Auzi? Bă, dați subscribe la Stresul Computers. Hai! Am și card personal care... Mă, poate mi-a aflat numărul de la card aici, nu? Orice. Auziți, doamnă? Mă auziți? Puneți puțin pauză la înregistrare, mă auziți? Puteți să-mi trimiteți înregistrarea cumva, pentru că nu se aude foarte clar și aș vrea să... Nu avea cum să-mi dați numărul de telefon niciodată. Vreau să merg mai departe cu procesul în direcția asta și vreau să-mi trimiteți și mie Bă, înregistrarea. spune că n-are cum să dea Pentru numărul că de eu nu am telefon. sunat, a sunat cineva, eu sunt persoană publică pe internet și persoana asta mi-a făcut rost de numărul de telefon. Nu este prima oară când se întâmplă, mi-a aflat adresa, este un psihopat băiatul care sună, de face chestiile astea. Și aș vrea să-mi trimiteți și mie, vă rog frumos, înregistrarea. Puteți să trimiteți înregistrarea pe WhatsApp? Din păcate nu o putem trimite, putem să transmitem mai departe Unde să transmiteți? către un superior de-al nostru care ar putea să ne ajute cu o soluționare. Doar că am nevoie să-mi spuneți exact ca să știu și eu ce spun mai departe. Ok. Deci noi oricum n-am auzit mare lucru, dar am înțeles că i-a dat numărul de telefon clar. I-a dat și codul de la card ceva? Nu, n-am zis de codul de la... Adresa i-a dat-o, nu? Adresa s-a repetat și s-a repetat și numărul de telefon. Păi de ce, doamnă? De ce? L-a sunat de pe numărul ăla? L-a sunat, e normal? L-a sunat de pe numărul de pe care am dat comanda? Ascultați-mă un pic să vă explic. Sunt situații în care un anumit client plasează o comandă de pe un număr de telefon. Doamnă, haideți să vă povestesc eu o altă situație. E o situație în care a sunat la fel la Gambino's Pizza și a dat adresa completă a mea cu interfon cu tot și timp de 4 ani de zile băiatul ăsta mi-a dat comenzi fix pe adresă cu interfon cu tot și amenințare cu bomba, inclusiv în bloc. Dumneavoastră știți cum e treaba asta? Tot așa, suna de pe alt număr de telefon că știa care e comanda. Pe ce bază? Pe bază de nume, prenume și Comanda completă. două modele de pizza? Pe baza asta dumneavoastră îmi dați datele mele complete? Persoana respectivă care a revenit, Ce știa? Știa comanda și mai ce? Numele și prenumele? Suntem persoane publice, doamnă. eu înțeleg, a repetat toată comanda pe care dumneavoastră o Am înțeles! Să dăm mai departe înregistrarea. Așa. Și colegul meu l-a întrebat dacă îl poate ajuta cu un număr de telefon de pe care a plasat comanda și dânsul a dat numărul dumneavoastră de telefon. Care dânsul a dat numărul meu de telefon? Persoana care a sunat. Eu nu înțeleg ce s-a întâmplat. Mă credeți că nu înțeleg ce s-a întâmplat? Cum? Persoana care a sunat a dat numărul nostru de telefon? S-a auzit că Imediat băiatul îți ăla. zic. Persoana asta cu 6... Cum se termină numărul de telefon? 369. N-a dat persoana asta, doamnă, dumneavoastră i-ați dat numărul de telefon. Cum? Colegul dumneavoastră. Să mă apelul încă o dată. Hai, dar puneți-l mai aproape, să audă mai bine. Nu se aude. Nu se audă numărul. Imediat. Ia Ia uzi, să mă. pun eu pe live aici să... Pune-l aproape de microfon să plată. Nu, mă, nu. Să fim riseri noi până. Ia, mă. Dar nu ia, mă, că nu se aude. Nu m-a zis doar finalul cu 369, mă, sau ceva. Nu-i pune, mă, numărul Imediat. meu. Un moment. Are ăla, mă, numărul tău? Cu două dracu să le avem aici. Nu l-are mâna sunat niciodată. S-a auzit când a Nu te-a dat... sunat niciodată? Ia, Auziți? Da? Treba...
Păi a întrebat cineva ce număr de telefon. Nu este, doamna, a adăugat colegul dumneavoastră, a adăugat numărul lui băiatul ăsta pe contul ăla. Nu are cum să fie cont cu două numere. Cum dau, mă, să se audă pe speaker? Lasă-mă că, bă, Nu, mă, că numai că acum vorbim cu doamna asta. Stați așa un Apasă pic, pe- doamna. Hai, mă, stați un băga pic. mea aici. De apasă pe speaker. Alo. Deci ce a zis că contul ăsta cu 369 are două numere de telefon? Da, 3690776. Nu era câștig al tău. Stați un pic. Deci contul ăla ce are? Are două numere de telefon? Da, este un cont cu două numere de telefon. Deci ăla cu 369 la sfârșit. Nu am comandat niciodată la Geris. E prima dată când comand la Geris. Pe un singur cont sunt două numere de telefon. Numărul dumneavoastră cu 653 și numărul persoanei cu 369. Păi și cum credeți că s-a întâmplat minunea asta? Dacă nu e prima dată... Dacă Acum l-a adăugat, băiatul ăsta e prima oară când comandă la Jerry's, înțelegeți? E prima oară când comandă. Acum l-a adăugat colegul dumneavoastră, acum, dar a vorbit cu el, i-a adăugat numărul pe aceeași comandă. Oricum, pizzele alea se fac și vin? Sau ne certăm degeaba? Dar să nu se Că sunt schimbe plătite. comanda. Nu, comanda nu e schimbată. Doriți comanda. Păi eu doresc comanda, dar o Am să... și plătit-o. N-a achitat-o? A achitat-o. Este achitată comanda. Păi noi așteptăm comanda să vină. Da, comanda este achitată. În momentul de față este în cuptorul colegilor din magazin. S-au apucat să pregătească comanda. Și o să Da, bun, ajungă mergem la pe căile legale, mă dumneavoastră. spune. Este și o comandă plătită. Spune-mă că mergem pe căile legale. Ok. Vedeți că i-ați dat numărul lui colegul meu, care e persoană publică, care e youtuber cu 400.000 de abonați. I-ați dat numărul unui doxer, care dă comenzi în continuu. Mie mi-a dat comenzi 4 ani de zile. De asta sunt revoltat, înțelegeți? Dar aveți idee cine este această persoană? Doamna Am și poza lui, doamnă. Puteți să faceți ceva de la Geris? Că n-au putut ăia de la... Da, Nu, poliție. dar putem măcar să notăm pe contul ăsta. Ce să notați, doamnă? Că, păi eu, vreți să vă sun eu de pe numărul meu? Ia căutați numărul meu. Să vedeți ce scrie acolo la numărul meu. Moarte, clinică, livrați numai o travă. Mie nu mai livrează nimeni pe numărul meu de telefon. Din aceleași cauze. Vedeți că ați încălcat GDPR-ul și avocații știu treaba asta. Lucrați pe 24? Poftim? Lucrați pe 24? Zi-mă că vrem să vorbim cu Până cineva. la ce oră? Pe 24 până la un moment. Până la 8 Un seara. moment. Până la 8 seara. Oricum, dar nu... Mă rog. Mergem, mă, ce Ce? Și cu adresă și cu număr de telefon? Mergem. Ce? Pe căi legale, direct. Clar. Bun, spune-ne, anunță-i că Să vedem, mă rog, poate o dăm la înțelegere, dar ai ce să dai la înțelegere, mă, i-a aflat numărul de telefon și o să-ți dea, o să-ți afle adresa de acolo. Căi legale. 100% o să-ți afle Având adresa în de vedere că acolo. mi-ați dat și mie adresa și lui, așa? Spune. Nu are, mă, ce, bă, de ce ne certăm cu fata asta de la call Nu, nu e dar- vina ei. păi nu nu ai- e vina ei, dar trebuie să înțeleagă că vedeți că colegul dumneavoastră a adăugat numărul meu la numărul lui băiatul ăla, înțelegeți? Colegul dumneavoastră. Ați înțeles? Nu i-am comandat, deci el nu trebuie să vorbească nimic cu alt număr în afară de ăla. Ce, că știe Ce vrei, mă, comanda? să mă Da, păi găsesc? noi am dat pe live comanda, am zis, da frate, mi-am comandat 4 pizze cu sos de bărbat și 4 pizze fără sos de bărbat. Asta înseamnă că dacă ăla repetă comanda perfect, trebuie să-i dați numărul meu de telefon și adresa mea de la o locație ultra secretă, dar abia m-am mutat, eu a trebuit să mă mut, doamnă. I-a trebuit să mă mut, că 4 ani de zile mi-a trimis bombe în bloc. Știți cum e să aveți bombe la scară? M-au dat afară, au închis strada. Poliția că aveam bombe în bloc. Știți cum e așa ceva? Ce înseamnă GDPR-ul ăla? De ce vorbiți cu alt număr în afară ăla de pe care v-a sunat? Am înțeles despre ce... Ați înțeles și cum o să soluționăm? O să ne sune mâine un manager, nu? Pe ei, șefă. E șefa de call center, nu e șefa de la... nu știu ce e șefa. O să vorbim legal, asta este, procesul. Da, mă. Ok, am înțeles.
Ok, dar înainte de toate chestiile astea să scoateți și numărul ăla, ca dacă l-ați adăugat la numărul ăsta, numărul lui băiatul ăla, că nu are nicio treabă în băiatul ăla cu numărul ăsta. Că a spus că sunt 2 numere adăugate. Păi da, mă, dar n-a adăugat pe contul nostru, cu aia, gen, i-a făcut lui contul lui și a adăugat numărul nostru la contul lui, ești nebun. Că după aia pe viitor el poate să vadă adrese, poate să vadă alte chestii dacă își face contul. Doamnă, mai după departe. ce a aflat numărul ăsta de telefon, că el a mai comandat și în alte părți, o să mai sune la câteva pizzerii de la el din zonă și o să facă la fel și o să-i afle adresa unde stă, înțelegeți? Că așa procedează. Nu trebuia să-i dați numărul. Nu trebuia să-i dați numărul lui băiatul ăsta, lui youtuberul ăsta, nu trebuia să-i dați numărul, înțelegeți? El nu avea numărul, nu avea numărul. Ce să revină? Stresule, bă, Un superior? ce nu vii de la telefon? Să revină, dar nu știu dacă o să mai aibă... Să ne Prost, dea la telefon? Puteți să ne dați la telefon pe băiatul ăla care a vorbit cu ăsta cu 369? Sau vorbiți dumneavoastră pentru el? Am nu mai vreau scandal pe live-uri pe alea. Ce? Fără scandal pe live-uri. Direct îi dau în judecată și gata. Bro, Nu mai că Nu, n-are... bă, nu mai vorbi că dai în judecată cu aia, că e greu. O să trebuia să ne înțelegem, dar... N-ai mă, ce... Ce să mă înțeleg, bă, nici măcar nu e adresa mea la ăsta. Ești prost? Da, mă, nu e asta problema. Vreau să vă mutați cu aia din Îl urmă, trimite bă, pe ești tata, nebun. e mort în pula mea în coșciuc. Nu e, o să vă Băi, ce trimite, pula o să-ți afle adresa cu aia, 100%, ești nebun. O să-ți afle adresa, că știe de unde mai ajunge la mama, la tata, la alea. E nebunit? Ce? Îl scoate pe Marian din dâmbă. Deci rămâne să revină mâine un superior la dumneavoastră. Să revină un superior, dar vă zic că e aproape spre imposibil să rezolvăm pe care amiabilă. Că ați încărcat GDPR-ul și e aproape spre imposibil, credeți-mă pe cuvânt. Credeți-mă pe cuvânt că nu știu câte zeci de mii de euro se plătesc 4 ani de teroare pe care i-am trăit eu personal, inclusiv amenințări cu bombe. Căutați pe știrile ProTV, amenințare cu bombă strada Gherghiței. A evacuat mame cu copii în brațe. Bebeluși nou născuți. Din cauza la băiatul ăsta. Au făcut femei cezariene din cauza lui băiatul ăsta, înțelegeți? Am înțeles. Spuneți-mi, vă rog, pe ce număr doriți să fiți contactați? Pe numărul Pe numărul ăsta, doamna, eu am sunat, eu am comandat, eu am plătit. De ce alte numere? Nu înțeleg. Ok, deci pe numărul ăsta nu vi mai zic o dată. Nu, nici mai spuneți, doamnă! Ăsta cu 30, nu, ăsta cu 6-5 cât are ăsta? Cât o avea? Da. Ăla. Așa, ăla, da. Ok, bine atunci. După ora 12 e bine? A, să sune mâine după 12? Da.